Ciprian Clamba are 13 ani și este în clasa a 7-a la Liceul de Artă Regina Maria din Alba Iulia. În urmă, cu câteva săptămâni, elevul a fost diagnosticat cu tumoră pe creier, într-o fază extrem de avansată. Există însă speranțe pentru ca Ciprian să se facă bine, însă asta ar însemna o intervenție chirurgicală în străinătate, extrem de costisitoare. Colegii, prietenii, profesorii de la Liceul de Artă Regina Maria Alba Iulia și-au unit joi seara forțele și talentul într-un spectacol caritabil pentru Ciprian. Intrarea la eveniment a fost liberă, însă fiecare spectator a avut posibilitatea să doneze într-o urnă special amenajată bani pentru operația lui Ciprian. O seară benefică, sper, pentru că am organizat un spectacol cu scop caritabil, ca să putem strânge bani, să ajutăm familia Clamba să iasă din impasul ăsta. Profesori, elevi au pus umăr lângă umăr și au organizat acest spectacol. Am vrea să fie o mare reușită. În această urnă s-au adunat în această seară câțiva bănuți pentru Ciprian, un prim pas s-a făcut, mai puteți susține și dumneavoastră pentru că cu siguranță mai are nevoie de sprijin, iar acest lucru îl puteți face foarte simplu, urmărind conturile de pe ecran.